Bună dimineața și bine v-am regăsit la Dale Dimineții, dragii mei, la Vânătoarea 1 TV. Aș putea spune că am revenit în forță, dar nu e așa, pentru că mi-am pus tocuri, deși astăzi vreau să fac o plimbare, dar m-am îmbrăcat așa elegant, pentru că o să luăm la pas județul Hunedoara, la toc, aș putea spune, pentru că o să vedeți despre ce este vorba în această dimineață. Invitata mea încă nu dezvăluim, ne-am pus tocuri și ne-am hotărât să luăm la pas județul Hunedoara, pentru că știți că eu iubesc județul Hunedoara, o spun de fiecare dată de câte ori am ocazia, nu doar în direct, nu doar în emisiune, o spun de fiecare dată când ne întâlnim pe stradă, de fiecare dată când întâlnesc oameni frumoși și minunați. Și nu doar, chiar și pe cei care sunt mai încrâncenați așa și ne spune că avem probleme. Toți avem probleme, dragii mei, în viață. Facturi de gaz, de curent, știți, nu scăpăm de ele. Dar ne-am întors aici în direct la Dale Dimineții, Dale Dimineții, să mai povestim așa, să mai vedem ce mai faceți și ce ați mai făcut până de ați mai fost în concediu. Că na, s-a întors și Rosi, bună dimineața, Rosi! Bună dimineața! Și să vedeți că Rosi a fost înretezat și mi-a adus așa cum v-am dezvăluit, știți, în emisiunile, când el a fost plecat în excursie, înretezat, și eu am fost cu Andra și cu Bianca la matinal și mi-a adus imagini și le veți vedea la noi aici, la Dale Dimineții, pentru că le vor rula. Acum, știți că eu recunosc, sunt mai leneș, nu mă duc decât la plimbare, decât așa, mai pe unde se poate ajunge cu mașina. Dar îmi place ceea ce văd, pentru că obiectivul camerei ajunge departe, a lui Rosi, dar în dimineața asta și a lui Remus Suciu. O să vedeți despre ce este vorba. Și dacă nu e doar obiectivul camerei lui Rosi, a Biancăi și a lui Remus Suciu, o să ne dezvăluie invitata noastră din această dimineață cine a mai fost, pe unde a mai fost și de unde avem imagini. Frumoasă, mulțumesc, Rosi, frumoasă invitata mea, e de o frumusețe răpitoare. Bună dimineața, Raluca! Bună dimineața! Tot încerc să-mi dau seama de câțiva ani, pentru că eu m-am mai întâlnit cu Raluca la o emisiune în sezonul trecut, Super Dimineața. Încă n-am stabilit. Ce culoare au ochii tăi? Depinde de lumină. Depinde de lumină. Da, albaștri sau verzi. Albaștri sau verzi. E de multe ori când o întâlnesc pe la diferite evenimente, în filmări sau chiar live, așa cum ne-am întâlnit și anul acesta, la plus 40 de grade, mă tot gândesc că uneori turiștii, când se îndreaptă către standul unde o întâlnim, povestim imediat despre ce este vorba, se duc să atragi de frumusețea ei sau sunt curioși să vadă ce bogății are la Raluca acolo. E, dragii mei, într-adevăr, de o frumusețe răpitoare. Cei care o cunosc știu despre ce vorbesc. E instituția aia, știți, pe care eu o botez de câte ori am ocazia. La dimineața asta citesc. Direcția Generală de Administrare, Monumente și Promovare Turistică Hunedoara. Nu putea fi altceva mai greu. Deci e atât. DGAMPT. La noi o complexitatea. Suntem atât de complexi încât cuprindem atât monumentele cât și promovarea și trebuie să toate aceste lucruri ar trebui să reasă în denumirea instituției. În această dimineață, dragii mei, Raluca vrea să mă poarte la pas, la toc, am spus, și ea și eu, la toc mergem împreună,
prin județul Hunedoara, pentru că au oamenii ăștia de spus foarte multe lucruri. Suntem în perioada concediilor, mulți dintre noi deja ne-am făcut concediile, dar așa pentru o zi, două, un weekend, încă mai avem timp până cade prima zăpadă, primele ploi de toamnă, nu știu, vedem, mai putem să vizităm acest frumos județ și mă întorc, județul Hunedoara. Ne dai o titulatură, Rosie, o burtieră, șef serviciu, și o las pe ea să spună că eu s-ar putea să greșesc. În cadrul Eu sunt șef serviciu în cadrul DGMPT-ului, mai pe scurt. Așa. Și în acest moment, alături de colegii mei din Serviciul Administrare Obiective, Administrare și Promovare Obiectivelor Turistice, facem așa o retrospectivă, dacă vrei, a tuturor obiectivelor turistice din județul Hunedoara, atenție, nu doar cele pe care le avem noi în administrare. Deci, voi promovați, am văzut, am primit materiale de la prietenul și colegul nostru Remus Sulciu, salutăm pe această cale pe Remus, de exemplu, că cum zice, de la Dizoie, spus eu, când e momentul, vine omul potrivit, nimic nu-i întâmplător, mulțumesc, Rosie. E o grădină privată, să spunem așa, e superbă, am văzut imaginile. Așa este. Și voi o promovați. Cheia unui turism sustenabil, credem noi că este acest parteneriat public-privat. Este necesar să avem, chiar dacă suntem o instituție publică, este necesar să avem un parteneriat public-privat, pentru că pe lângă obiectivele care sunt administrate de instituții publice, există și locații cheie care aparțin privaților. Și credeți-mă, cunosc puține. Și în județul Hunedoara se întâmplă lucruri foarte faine din punct de vedere privat, care, bineînțeles, pot atrage acești turiști și pentru restul obiectivelor. Foarte important este faptul că încercăm să-i ținem în județ, pentru că până nu de mult județul Hunedoara era doar un județ de tranzit. Și asta e adevărul. Se opreau eventual la Panteonul Moților de la Sebea, poate că se mai opreau la Ulpia Traiana, cei care traversau, toate fiind obiective care erau cumva în drumul vizitatorului. E bine, în ultimii 4 ani, deja vorbim despre înoptări, despre sejururi. Mai mult decât atât, noi am dezvoltat în urmă cu câțiva ani o propunere, dacă doriți, a petrece 7 zile în județul Hunedoara. Și ce am făcut? Am comasat toate obiectivele turistice, repet, nu doar cele administrate de noi, pe zone. Astfel încât dacă astăzi, ca vizitator al Hunedoarei, ai ajuns în zona Orăștiei, e bine să poți vedea cam tot ce ai de văzut în zona Orăștiei și abia mâine, de exemplu, să pleci spre Brad sau spre Hațeg. Atunci, pentru cei care doresc să viziteze județul Hunedoara, este puțin mai ușor, pentru că se compactează puțin lucrurile. Bineînțeles, cel mai mult ajută aplicația noastră, Discover Hunedoara, pe care oricine o poate descărca gratuit. Ajungem și la aplicație, în timp ce noi povestim, v-am spus că e foarte frumoasă și o să vă arătăm foarte puțin în această dimineață, pentru că avem imagini mult mai frumoase. Nu e așa. Știu eu. Imaginile au farmecul lor. Ce cascadă e asta? Rosie, Raluca, care m-a ajutat? Lolaia. Și scrie la... Unde suntem aici? Cheile Băniței. Nu pot să cred. E județul Hunedoara, dragii mei. Eu îi spun județ de poveste. Județul Hunedoara chiar este un județ de poveste și un județ care oferă povești indiferent de turismul pe care dorim să-l practicăm aici. Fie că ne referim la natură, găsim niște locații spectaculoase, fie că vorbim despre turism istoric, unde, har Domnului, avem ce povesti, fie că vorbim despre turism de aventură și chiar și evenimentele pe care le organizăm aici în județul Hunedoara, eu zic că sunt de anvergură și sunt aproape unice.
O să le luăm pas la pas împreună, dragii mei, în cele 50 de minute de emisiune. Ieri am fost la Giugiu. S-a dat start unei tabere. Mai multe detalii veți primi astăzi în cadrul știrilor. Colegele mele, o să vedeți, Nicol și Petronela vor veni cu detalii, dar ieri la Giugiu a fost festivitatea de deschidere a taberei organizate de Ministerul Familiei, Tineretului și Egalității de Șanse. Tabăra face parte din proiectul Mândri de Valorile României și este dedicată unui număr de 140 de studenți care au obținut performanțe remarcabile din cadrul instituțiilor de învățământ superior cu profil militar, poliție și informații. Cei care îmbracă haina militară, o uniformă, că șapte academii s-au întâlnit, o să vedeți despre ce este vorba acolo. L-am auzit ieri pe domnul președinte Laurențiu Nistor despre județul cu două capitale, despre faptul că noi ca români măcar o dată ar trebui să trecem pe la locuri facerii acestei națiuni și vorbim de Sarmi Săgetuza din Munții Orăștiei, na, și asta la altă, că e cu prietenul nostru Traian, că nu știm până la urmă care dintre noi, dintre cei care călătorim cu picioarele pe pământ, poate ne întoarcem cândva și în timp și avem așa o revelație și ne dăm seama. M-au zis ieri cuvântul Genevă, de exemplu. Mulțumesc, Rosi, sunt imagini de ieri foarte proaspete, în momentul ăsta pe televizor. E județul ăsta cumva binecuvântat de Dumnezeu. Eu spun că e bucată din grădina. Știi, tot zice lumea colț de rai. Asta cu colț mie nu-mi place. Nu mă pune nimeni la colț. Eu nu fac parte din colțul nimănui. Eu zic că România e grădina Maicii Domnului și Hunedoara. Deși eu nu sunt hunedoreancă de la geneză, dar iubesc acest județ și mi-e tare, tare drag. Eu spun că noi suntem bucată din grădina Maicii Domnului, că suntem efectiv din bucată din rai. Și în orice parte te uiți, m-am uitat în cărticica asta care mie mi s-ar părea ca o carte de povești, mulțumesc, Rosie, ar trebui să fie fiecare casă, fiecare hunedorean ar trebui să aibă, cred că, măcar un exemplar. Eu sunt de acord cu turismul ăsta, cum zice la Loca, că să vină turiști din toată lumea și din toată țara, vin oricum, pentru că avem monumente UNESCO și cei care sunt fani caută și atunci când își aleg concediile străinii, au acolo o bifă și pun UNESCO. Și har domnului Hunedoara are bogăție. Dar Raluca, tu ești hunedoreancă? Da, jet pe jet. Județul Hunedoara. Știu că locuiești la Simeria. Dar nu știu unde ești născută. Data trecută. Undeva. Nu pot să cred. Aici undeva? Da, aici undeva. Aici ești născută. De ce te-ai mutat la Simeria? Acolo am crescut. Acolo ai crescut. Acolo am crescut. Am crescut la Simeria și la Rapport, la țară, la bunicii mei. De acolo am deprins cumva de la bunici și străbunici. Am deprins cumva pasiunea asta sau, nu știu, dragostea de sat. Mie îmi place tare mult la sat. Mult mai mult decât la oraș. Indiferent unde m-aș duce în lume, vreau să văd satele înainte să văd oraș. Oamenii mai fain. Sunt mai autentici. Și vezi acolo, în mediul lor, cei de la oraș sunt acești cosmopoliți. Și stăm tot în mediul nostru, printre rafturile de la supermarketuri unde ne întâlnim să socializăm. Dar acolo vezi esența poporului și acolo vezi esența omului la sat. Și așa că, bine, pentru mine județul Hunedoara reprezintă nu doar locul natal, locul nașterii. M-am întors acasă după ce am terminat facultatea la Cluj. M-am întors acasă tot dintr-un patriotism local, pentru că n-aș fi vrut să fac istorie în altă parte decât acasă la Hunedoara. Să fi și motivul pentru care m-am dus la istorie și am vrut să fac facultatea de istorie. Citeam de daci și de roman de când eram mică
mi-a plăcut tot timpul subiectul ăsta și dacii și romanii sunt cumva motivul pentru care am vrut să fac istorie. Bine, lucrurile s-au complicat pe parcurs și am ajuns în alte în alte domenii, dar istoria județului Hunedoara continuă să cred că este fascinantă. Adică unde mai găsim noi în țară și daci și romani și cavaleri medievali și istorie modernă și istorie contemporană și toate se întâmplă aici la noi, acasă. Dacă e foarte grea întrebarea, dacă aș întreba-o, iubești, ar fi, cred că, mai simplu să răspundă. Dar dacă ar fi să întâlnești pe cineva care n-a fost niciodată în județul Hunedoara, v-am spus că o să fie cea mai grea întrebare pentru ea. Unde l-ai duce prima dată? Tu le cunoști toate. Da, chiar grea întrebare. Tu le-ai bătut pas cu pas, pagină cu pagină, pentru că știu că voi ați scris, voi ați muncit la materialele astea. Merită văzute, dragii mei, și nu numai că în spatele fiecarei pagini din această carte există mii, și nu exagerez, de poze. Mii, până au ales... și cred că s-au scris sute de texte până s-a ales să se ajungă, de vreo 8 ori. Așa, să se ajungă la formatul ăsta. Dar dacă tu m-ai întâlnit pe mine pentru prima dată, vorbim așa în mediul de laborator, unde mai duce prima dată în județul Hunedoara? Ce mai duce să văd? Dacă am vorbit despre un obiectiv turistic, cu siguranță te-aș duce în cetățile dacice, într-una din cetățile dacice, probabil că la Sarnisăge Tuza Regia. Este impresionant ce se întâmplă în Sarnisăge Tuza Regia, indiferent de anotimp. Fie că mergem vara, toamna, primăvara, iarna, peisajul și istoria se îmbină perfect acolo și găsești așa un soi de trăire în momentul în care ajungi în zona sacră, pentru că îți dai seama, toate aceste obiective au fost făcute de mâna oamenilor și ce fel de oameni trebuiau să fie atunci, în urmă cu 2000 și un pic de ani. Și dacă vorbim despre un eveniment, te-aș duce la Dacfest. Tot cu daci și romanii, pentru că aș vrea să vezi pe viu cum trăiau daci și romanii în urmă cu 2000 și un pic de ani. Chiar dă senzația că au coborât de pe columnă și sunt undeva pe la măgura Uroiului, ca să nu mai spun că și peisajul te fascinează puțin acolo. Eram aproape sigură, rulează imagini, dragii mei, pe care le-am primit cu amabilitatea colegilor de la... Stați să nu greșesc. DG... DGAMPT. Avem omul în dimineața asta care mă ajută. Vedeți, eu v-am spus, nu mă învârt. Știu eu că cineva mă ajută mereu. Așa se întâmplă, știi? Când dăruiești, primești. Și uite, eu în dimineața asta primesc de la Raluca ajutor. Cu adevărat, eram aproape sigură că o să mă ducă la Sarnisăge Tuza. Milioane de ani de povești și legende. Sunt ferm convinsă că egal în sufletul tău e și castelul de la Hunedoara, care e clar perla, ștanța județului Hunedoara, mai ales că se și numește Hunedoara și când vă spunem Hunedoara, așa cum ieri domnul președinte le explica elevilor, studenților acolo, că suntem singurul județ din țară, capitala de județ nu e Hunedoara, e Deva și că suntem singurul județ din țară, așa suntem noi ăștia de aici, din județul Hunedoara, mai atipici. Rămâne castelul de la Hunedoara, castelul Corvinilor, rămâne ștanță, aș putea Bine spune, ștampilă. Vorbim despre destinații de top. Chiar anul acesta, împreună cu noi, castelul de la Hunedoara a câștigat premiul pentru destinația anului, la fel cum și noi am câștigat cu cetățile dacice premiul întâi pentru destinația anului la categoria Tărâmuri de istorie. Și nu arată ea premiul, arăt eu ce am câștigat! Acum nu știu ce am câștigat. Locul întâi! Locul întâi! Dragii mei, și avem aici și trofeul. Am rugat-o pe Raluca să... Așa, mai jos, mai jos, mai jos. Așa.
Uitați-vă aici. Da, e o mândrie pentru noi și pentru Hunedoara. De fapt, Hunedoara a luat 3 premii în această competiție, atât noi cât și Castelul Corvinilor, locul 1 și locul 3, dacă nu mă înșel, Țara Hațegului. Ceea ce pentru Hunedoara este un mare plus. Repet, acest județ, cu toate că, uite, prietenii mei din alte locații, din țară, din alte județe, de exemplu, tot timpul îmi zic că sunt de-a drept obositoare câteodată cu Hunedoara asta mea, dar mențin părerea, pentru că aici este locul în care poți să fii ce vrei tu să fii. Dacă vrei să fii un turist care descoperă istoria și vrei să fii dac, roman, cavaler, domniță, mai știu eu ce... nu știu, personaj, poți să fii, pentru că aici avem de-a face cu perioada antică, perioada veche, perioada medievală, perioada modernă, perioada contemporană. Tocmai avem în administrare de curând și Mina Petrila, mă rog, ansamblul fostei Mine Petrila, care acum este un ansamblu cultural, o exploatare culturală se face acolo, apropo de istoria contemporană, și este un loc în care putem să oferim, să reoferim viață unui spațiu extrem de important pentru noi ca și hunedoreni. De asemenea, nu este puțin lucru că avem nu foarte departe de noi, nu foarte departe de Deva, Mormântul Creișorului Munților. Avramian, cu toate că nu s-a născut în județul Hunedoara, a ales să rămână în județul Hunedoara pentru totdeauna, ceea ce, din nou, un motiv de mândrie pentru noi. De asta spun, aici poți să fii ce vrei tu să fii. Dacă vrei să vezi doar etnografie, de exemplu, există Ținutul Pădurenilor, care e de-a dreptul fascinant, există Țara Zarandului, unde găsești tot felul de minunății. Apoi poți face, nu știu, turism ecumenic, avem atâtea biserici din piatră, avem atâtea mănăstiri și locuri frumoase. De asta spun, în județul Hunedoara poți să fii ce vrei tu să fii, într-un singur județ, și asta e fascinant. Nu, mai tac și eu uneori, să știți, rar, dar în dimineața asta tac și eu, pentru că e o plăcere să o asculți pe Raluca, și să știți că partea asta cu de câte ori ne întâlnim, și ieri am fost amândouă la o cafea, tot povestim, pentru că eu am 100.000 de întrebări. Acum cine mă cunoaște, mă cunoaște și știe că eu mai termin cu întrebările și mereu și mereu mai am o întrebare, și întrebarea aia ciudată, că nu mai eu pot să o pun. De ce e așa, frate? Și de ce nu e altfel? Avem muzee. M-am uitat în cartea voastră și am văzut că avem muzeul de la... De la Băița am știut, așa, care e din nou un muzeu privat, da, pe care voi îl promovați, dar am văzut în muzeul instalatorului. Asta n-am știut. Am văzut muzeul, iar ceva de salvatorului minier. Da. Iarăși, dragii mei, e foarte simplu. Dacă nu intrați în posesia cărții și vi se pare foarte greu, sau a unuia dintre pliante, pentru că despre tot ce noi povestim există în tot felul de pliante, așa? Așa, mă ceartă, Rosi, uitați aici podul Grohotului. Asta unde-i? Este la Bulzești de sus, pe lângă Valea Crișului Alb, în apropierea Muntelui Găină. Ați fost? N-ați fost. Casa Memorială, zice Rosi că a fost. Casa Memorială la Aurel Vlaicu, aici am fost și eu. E la Vlaicu, știți, lângă Orăștie. Dacă exact ce spuneam, haideți să încercăm să ne cunoaștem parcul, să ne cunoaștem județul nostru, că până la urmă mai avem câteva zile de vacanță, așa cum spunea Raluca, poate reușim să chemăm la noi 2-3 prieteni și credeți-mă că chiar avem unde să-i plimbăm prin județul Hunedoara. Parcul Natural Grădiștea Muntelui.
e bucuros, mă ceartă și ajungem aici într-un loc unde mie mi-e tare drag, cetatea Mălăiești. Merg oameni faini din zona Sălașului. Dar în tot județul Hunedoara găsim oameni faini. Iertea mea, o să fac o prezentatoare la emisiune, că o să-mi fie foarte ușor. Avem imagini, iubita, de la Mălăiești. Asta e de acum 2 ani, de la ziua ei. Așa, de la ziua ei, ați văzut că știe, recunoaște fiecare imagine, e de-a dreptul atentă la detalii, invitata mea, foarte, nu-i scapă nimic din ochii aceia frumoși. Avem acolo brățările, bine, nu reale, replicile, dragile, sunt vedete la târgurile de turism, de exemplu la Romexpo, la care am participat, și peste tot pe unde mergem cu ele, toată lumea vine și ne întreabă, vai, dar astea reale? Nu, pentru că ar fi însemnat să fim păziți până în dinți, dacă ar fi fost cele reale. Cele reale sunt la Muzeul de Istorie de la București și acolo chiar invit orice hunedorean care ajunge în București să meargă să le vadă, pentru că sunt noastre de aici, de acasă, și ar trebui să știm cu ce ne confruntăm. Însă replicile după brățările dacice fac ravagii mereu, peste tot pe unde mergem, pentru că lumea este interesată să afle ce se făcea cu ele, de unde au apărut, cum au apărut, ce fel de meșteșug aveau dacii în fabricarea acestor bijuterii și așa mai departe. Dar pe lângă brățările dacice avem și niște replici după cosoni cu care mergem în standurile noastre. Încercăm să scoatem în evidență faptul că județul Hunedoara se mândrește cu tezaurele umane vii. Încercăm să scoatem în evidență faptul că la noi în județ găsim monumente UNESCO și mai ales găsim gust în Hunedoara. Județul Hunedoara are un gust foarte fain. Motiv pentru care și la târgurile de turism la care am participat am dus câte o bucățică de gust așa pentru județul Hunedoara, tocmai pentru a-i atrage pe bucureșteni și nu numai pe bucureșteni, la noi acasă, să vadă cât de frumos e Hunedoara. Imaginile pe care nu le-ai recunoscut, ai văzut două mânuțe care răsfoiau o carte, erau mânuțele mele, erau de anul acesta, aici, da. Aici suntem la Poiana Răchițelii, la 40 de grade plus. Acel weekend. În acel weekend, când ne-am întâlnit la festivalul plăcintelor, acolo acasă la... Da. În Poiana Răchițelii și cartea, când eu am descoperit-o anul acesta, eu descoper de fiecare dată când merg la ei la stand, la Mălăiești, am găsit cartea și acolo mi-a venit acea idee. Dragii mei, e foarte ușor, sunt ferm convinsă că dacă îi căutați, acolo în curte la Consiliul Județean, nu sunt ușor de găsit, cineva vă va ajuta. O avem și în obiectivele noastre. Și miroase carte, să știți. E atât de frumos. Mai avem și aplicație, așa cum a spus Raluca. O să ajungem și la faza aplicației, dar mai la finalul emisiunii, pentru că așa probabil o să ne luăm la revedere în online. Dar eu îmi doresc să faceți pași la propriu în județul Hunedoara. Ne salutăm telespectatorii, Adriana Furcă, bună dimineața, o zi minunată, cu multă sănătate, poftă bună la cafea tuturor, felicitări, stimă și respect pentru ce ne oferiți, mulțumesc anticipat, pupici dulci, Doamne ajută, Doamne ajută, doamna Adriana. Daniela Enea și Enea Vasile, dragii mei, mi-ați lipsit, ne spun bună dimineața și o zi frumoasă, o zi frumoasă vă dorim și noi. Și am o rugăminte, pentru că noi am lipsit o perioadă de pe micile ecrane, sunt prietenii noștri de la ansamblu Hațegana, cu siguranță și restul o să intre mai târziu sau să vadă emisiunea în reluare pe Facebook sau pe YouTube. Am o rugăminte la voi, voi prietenii emisiunii mele, tale dimineții. Pe Eddie Hinz, care dacă nu e alături de noi, tata Bianca, pe tanti Maria,
pe Vasile și pe Daniela de la Hațegana și dansatorii de la Hațegana, dansatorii de la Drăgan Muntean, de la ansamblu, că o să ajungem de la ansamblu profesionist Drăgan Muntean și instrumentiștii, că prieteni, comorile județului Hunedoara, colegii noștri de la Centrul de Cultură și Artă a județului Hunedoara, pentru că noi ne întâlnim la tot felul de festivale. Eu vă lansez o provocare. Haideți să postăm timp de, nu știu, o săptămână, două, fiecare dintre noi o poză de pe unde ne întâlnim, de pe la câte un festival, de la câte un monument. Uite, ții copii, te duci la Cascada Cioclovina, de la, că asta știu și eu că e la Giurgiu, că știți, ajungem cu mașina, e ușor. Unde, la Giurgiu. La Giurgiu. Clocotai la Giurgiu. Da, e pe Cioclovina, e Cioclovina. Dar până acolo putem ajunge cu mașina. Vedeți? De asta există specialiști. Când nu știi, întrebi. Mergem la Giurgiu, de exemplu. Puneți o poză de acolo, chiar și mai veche, chiar dacă nu ați mers în 2024. Haideți să încercăm să ne întâlnim pe rețelele de socializare și să vedem care dintre noi străbatem județul. Pentru că începe o perioadă foarte aglomerată de evenimente. O să fim împreună, dă mână cu mână, pentru că o să începem din acest weekend. Așa este. 24-25. 24-25, două evenimente avem noi. Campionatul de viteză în coastă de la Straja și Festivalul Pădurenilor. Ambele în același weekend. Pentru noi care administrăm Casa Drăgan Muntean, evident, deja acest festival a devenit tradiție împreună cu colegii noștri de la Centrul de Cultură și Artă a județului Hunedoara. Suntem acolo, ca de fiecare dată pe baricade, ei mai mult decât noi, recunoaștem. Însă încercăm să ne ajutăm unii pe ceilalți, tocmai pentru a promova și pentru a duce mai departe moștenirea pe care a lăsat-o acest om fascinant care a fost Drăgan Muntean. Eu cu siguranță nu particip la coastă. Nu vin. Eu mă duc la Drăgan Muntean. Și eu. Ne vedem la Poienița Voinii, dragii mei, în dealul Cornetului. O poveste frumoasă de dragoste începută acolo, în dealul Cornetului, continuă cu mari eforturi, cu foarte mari eforturi, pentru că nu e simplu să organizezi în fiecare an un astfel de festival. Din 2017, din 2018, a lipsit o singură ediție. A fost plecată din țară. Și a fost o adevărată suferință, credeți-mă, pentru mine. Am savurat acele postări care au avut loc de acolo, din dealul Cornetului și de acasă. Tocmai asta e frumos. Consiliul Județean Hunedoara a înțeles exact mesajul de a promova nu doar locuri obiective, valori mai ales. Și cu toate că Drăgan Muntean nu mai este astăzi printre noi, vocea lui încă răsună prin cei care au rămas în urma lui. Obiceiurile și tradițiile din Ținutul Pădurenilor se duc mai departe, tocmai prin acest festival, care face și acest festival, că de fapt așa au apărut mai multe în Ținutul Pădurenilor, dar fac vizibile aceste locuri, ceea ce e foarte important și nu sunt vizibile doar pentru noi hunedorenii, asta e și mai fain, sunt vizibile pentru toți cei din exteriorul județului. Și atunci este pentru noi un festival de tipul acesta, un fel de carte de identitate a noastră. Cartea de identitate a județului Hunedoara, eu încă nu i-am găsit. Dacă aș fi să fac o carte de identitate, eu personal încă nu am găsit ce stemă i-aș pune. Pentru că începând de la regretatul Drăgan până la, exact cum tu ai spus, oricare biserică, biserica de la Densuș, ca să nu mergem la Sarmisegetuza sau la Sarmisegetuza Olpia Traiana sau la Castelul Corvinilor sau nu știu. Asta e greu, să alegi. Da, să alegi. Nu putem, nu poți să alegi, e foarte greu. Ce e impresionant, și eu le mulțumesc acestor oameni pe care eu i-am cunoscut de când am venit în preză din 2017, de la Consiliul Județean, fiecare dintre ei care au trecut, au dus mai departe dorința unui om,
Asta e cel mai important pentru noi ca români, ca simpli cetățeni. Dorința acestui om a fost să-și promoveze acasă, la el, am văzut la voi în carte, nu vreau să-l citesc, Mariara Murărescu, regretată Mariara Murărescu, a lăsat niște vorbe, căutați-le, vreau să vă fac curioși, merită să le citiți ce a spus Mariara Murărescu despre ziua când a plecat Drăgan dintre cei vii, când s-a dus la cer. Pentru că eu o spun de fiecare dată când merg în dealul Cornetului și eu cu Rosi merge des. Că noi de câte ori plecăm în pădure, prima dată ajungem la Poienița Voinii. Încurcăm drumul, zici că GPS-ul ne duce, ne cheamă Drăgan la el acasă, Dumnezeu să-l odihnească. Și nu glumesc, chiar ne-a pierdut cu Rosi. Când ajungi acolo, parcă-l simți. Parcă de fiecare dată când mergi după ce te obișnuiești cu locul din dealul Cornetului, parcă de la an la an îl simți mai aproape și mai aproape. Deși e cald, deși e praf, deși e... Nu mai e praf. Păi avem 402 km de asfalt. În anii trecuți, împreună cu cea care conduce acest serviciu, în subordinea căreia se află și Casa Memorială Drăgan Muntean, doamna Dănița Bălănesc, am ticluit o idee, am găsit niște fotografii din arhiva personală, am vorbit și cu soția regretatului Drăgan Muntean, care ne-a oferit în plus niște fotografii și, bineînțeles, Remus Suciu, al nostru, acest magician care nu știu de unde scoate niște fotografii câteodată, cred că le ține în arhivă undeva ascuns al lui și scoate așa câte un as din mânecă. Am reușit să facem un perete de amintiri al lui Drăgan cu fotografii pe care îl completăm. Așa ne-am propus să-l completăm tot timpul și în fiecare an adăugăm câte o fotografie, două, trei. Chiar în holul casei memoriale este peretele cu amintirea lui Drăgan, unde ne dorim ca și cei care vin să viziteze locurile natale ale acestui doinitor să vadă o parte din viața sa, o parte nu doar din viața, din cariera lui, să vadă și o parte din viața lui de acasă, viața lui socială, de când era mic, de când era la liceu, avem fotografii din armată și foarte multe lume, am primit foarte multe feedback-uri pozitive din partea celor care au venit să viziteze casa, pentru că noi acolo în casă avem o carte de oaspeți, care este completată. Ultima dată, cred că doamna Elize Stan la fel a lăsat niște cuvinte destul de frumoase despre locurile respective și implicit despre Drăgan Muntean. De asemenea, Ținutul Pădurenilor, pe lângă Drăgan Muntean și vocea lui, reprezintă o frumusețe aparte, nu doar din punct de vedere al naturii, dar coloritul costumelor și portului tradițional, pe care nu-l găsim în altă parte decât în Ținutul. Uite, iară suntem unici, ce știu, Hunedoreni. Ce facem la Luca? Nu-l găsim în altă parte decât în județul Hunedoara. Și păcat, mai ales că avem aceste evenimente pe care le putem duce mai departe, le organizăm sub egida Consiliului Județean Hunedoara și da, este un efort, dar cred că fiecare dintre noi, și aici poate că vorbesc prea entuziast, dar eu cred că fiecare dintre noi o face cu drag, pentru că se vede că ne place ceea ce facem. Vă dați mâna, ați văzut, mulțumesc, Rosi, avem imagini de la Casa Memorială Drăgan Muntean. Anul acesta, în timpul festivalului, în timpul festivalului, știți că în fiecare an se desfășoară festivalul concurs de Drăgan Muntean, care are drept loc aici la Deva, trei zile preselecții, o zi de concurs și seara de gală. Anul acesta concurenții au fost în excursie la Casa Memorială Drăgan Muntean. O salutăm pe doamna Mioara și mulțumesc pentru tot ajutorul. Mereu mergem cu microfonul către domnia sa și de fiecare dată nu ne refuză, dar ne spune așa că ea și că e atât de bună. Nu ne-a zis niciodată că nu. Poate cândva, că
că poate cândva ne va spune ceva, știi? Nu știu. O să vin acel moment cu voia lui Dumnezeu când poate va reuși să treacă. Am stat 24-25 august, ați văzut afișul, o să mai revenim pe parcursul, avem deja afișul, o să mai revenim pe parcursul acestei săptămâni cu detalii despre acest festival, Centru de Cultură și Artă. Salutăm pe domnul Ciprian Roman. De-abia apucăm să ne vedem în Poiana Voinii, Poienița Voinii, sâmbătă și duminică. Două zile. Un spectacol despre care o să mai povestim. Dar acum plecăm din Ținutul Pădurenilor. Unde mă duci? La Măcura Oroiului, ne mutăm. Nu pot să cred, ieri am venit de la Giurgiu pe, pe Valea Mureșului, că acum de când s-a făcut culoarul Mureș-Nord... Este loc. E o adevărată plăcere, așa am ai. Spus-o și data trecută când am venit de la Giurgiu. Mergem la Măgura Oroiului. Mergem la Măgura Oroiului. În ce dată, iubire? Din 30 august până în 1 septembrie. Festivalul începe cu acea deschidere prin Parada Costumelor Antice din orașul Simeria în 30 august. Iar în 31 august și în 1 septembrie ne vedem cu toții timp de 3 zile la 2 zile la Măgura Oroiului, ca să vedem cum trăiau dacii și romanii. Ca să vedem lupte între dacii și romani, lupte între gladiatori, să vedem ateliere interactive. Le recomand tuturor hunedorenilor și tuturor celor care doresc să viziteze sau să vină la acest festival să-și aducă copiii, pentru că e cel mai fain mod și cel mai practic mod de a învăța istoria pe viu. O vezi acolo, în fața ta, și atunci fenomenul care se produce post-Duckfest este și mai interesant, să vezi copiii prin Simeria și prin Deva cum se joacă cu săbiuțe de daci și romani. Ei pricep ceva. Dar e interesant că pot interacționa cu personajele care sunt majoritatea de meserie. Majoritatea sunt arheologi, majoritatea sunt istorici, profesori, cercetători și așa mai departe. Și nu cred că există un învățat mai bun decât un autodidact. Și toți cei de la Măgura Oroiului, că nu vorbim doar de o singură asociație, nu vorbim doar despre Terra Dacica Eterna, cei care sunt coorganizatori alături de noi, ci despre toate asociațiile, toți sunt autodidacți, indiferent de meseria pe care o au. Și fac asta din pasiune. Și atunci când faci ceva din pasiune, cu siguranță îți iese. Așa că 3 zile facem pe dacii și romanii la Măgura Oroiului. Vor vedea ateliere de gastronomie, tir cu arcul, jocuri romane, vor fi și niște ritualuri dacice și romane. De asemenea, dintre cei care participă acolo, vor fi și o trupă din Italia, vor fi o trupă din Anglia, alte trupe din România, care se ocupă cu acest soi de reconstituire istorică și care doresc, de fapt, să animeze sau să reanimeze puțin viața pe care o duceau strămoșii noștri acum 2000 de ani. O să revenim cu detalii, promitem, când avem desfășurătorul pe zile, ore, invitații. Este deja este și la deja? Noi pe pagina de Facebook, îl găsiți la noi pe pagina de Facebook împreună cu afișul. Programul va începe în fiecare zi la ora 10, vor avea loc ateliere interactive. Ulterior, în jurul după amiezii sâmbătă, vor începe la prânz ritualuri, apoi după amiaza și spre seară luptele, prima bătălie între daci și romani, o confruntare foarte, foarte, foarte faină. Repet, parcă au coborât de pe columnă, mai ales că au foarte mare grijă la rigurozitate și la modul în care arată și la corectitudinea în care își pun armurile pe ei sau echipamentele pe care le îmbracă. Apoi seara va fi un concert al trupei Ascena, concert rock, și a doua zi, la fel, ne vedem la ora 10, tot pe Măgură, până la ora 16. La ora 16 se va încheia conflictul de anul acesta dintre daci și romani. Vedem cine câștigă. Am o poză, trebuie să o caut. Promit, îi promit Raluca că o să caut acea poză într-unul din
în unul din ani am ajuns pe Măgura Aurorului cu tocurile de 12. Când făceam încă naveta la Orăștie și m-am oprit la să văd care mai e starea războiului din Măgura Aurorului. E foarte simplu, mă ceartă Rosi, mereu că iau telefonul în mână, citesc ori mesaje de la telespectatori. Dar de data aceasta am scris cuvântul Hunedoara, după cum vedeți, eu am Android, nu contează marca telefonului, e Android, da, mi s-a stins, punem așa amprentuța, de, așa, și am scris Hunedoara. Și găsim Discover Hunedoara, pentru că ne spunea Raluca că deja programul e pe site-ul lor, asta e aplicația, dăm instalează și o lăsăm să se instaleze. În momentul în care o aveți pe telefon instalată, o deschideți, așa, merg și datele, dar ia uitați, așa, ia uitați. Ce găsim în această aplicație? Tot ce are Hunedoara de oferit. Atât obiectivele istorice pe care le avem. Am și părțit turismul pe tipuri de categorii istorie și cultură, natură și ecoturism, aventură și relaxare. Păi mergem mai departe la evenimente, la spații de cazare, locuri pentru luat masa, pentru cei care doresc. E bine, toate aceste lucruri se regăsesc în aplicație împreună cu adrese, locații, hartă care să te ducă până acolo, dar mai ales găsiți inclusiv producătorii hunedoreni care fac parte din asociația aceasta a producătorilor produs de Hunedoara, unde puteți să-i contactați dacă doriți să cumpărați orice fel de bunătate din Hunedoara, de la miere la celebri virști sau știu eu, alte bunătăți. Apoi găsiți tot felul de link-uri care duc mai departe către aplicațiile noastre. Noi avem și o aplicație de realitate augmentată pentru Sarmizegetuza Regia, unde care tot așa poate fi descărcată gratuit. Exploring Day 6 se numește și acolo puteți vedea toate artefactele descoperite în Sarmizegetuza Regia de-a lungul timpului. De asemenea, ne puteți și juca așa puțin cu artefactele. Cel mai simplu este, într-adevăr, Discover Hunedoara, pe care o găsiți, codul QR îl găsiți pe toate materialele noastre, mai ales pe celebrele inimioare roz și verzi. Magenta, iubește... pardon, o să vadă Liana emisiunea și o să-mi spun că sunt magenta, nu e roz, nu e pink, e magenta, dragii mei, dar tu iubești verdele. Da. Astăzi am adus o inimioară roz. Tot cu telefonul, dacă scanați acest cod QR, acolo unde îl găsiți, dragii mei, veți afla tot ce vă doriți despre județul Hunedoara. Este foarte simplu de folosit aplicația și bilingvă. Dacă aveți prieteni din străinătate care doresc să viziteze județul Hunedoara, e foarte simplu de vizitat. Și asta e propunerea noastră cu 7 zile. 7 zile în Hunedoara. În județ nu vorbim acasă la Hunedoara, nu vorbim de municipiu de data asta, deși apare castelul, așa cum am zis. Așa? Nu ne hotărâm, vezi, am pus castelul și lupul Dacii, pentru că nici noi nu ne hotărâm care ar putea fi emblema Hunedoarei. O să-l rugăm, eu am răspunsul lui domnul Radu Barb. Da, a spus domnului director. Dar vreau să-l aud aici în direct la Dale Dimineții. Încă sper că o să-l convingem. Mi-a promis că vine după ce avem imagini de la Dagfest și de la festivalurile care se vor desfășura, pentru că după Dagfest, unde credeți că mergem? În Panteonul Moților. Așa, mergem la Țebea, mai către toamnă, așa, pe la jumătatea lui septembrie. Da, următorul weekend după Dagfest ne vedem la Țebea, sărbările naționale de la Țebea, unde vom aduce cu toți un omagiu creșorului munților, lui Avram Iancu, dar și celorlalți eroi care își dorm somnul de veci acolo în complexul de monumente, pentru că fiecare dintre ei au contribuit câte puțin și din păcate cu sânge la libertatea noastră și nu-i corect nici să-i uităm, nici să-i neglijăm, dimpotrivă, măcar o dată pe an să mergem până acolo și
nici nu cred că ar fi nevoie de lumânări, doar de un gând bun și eventual la rugăciune. Și în premieră am aflat eu ieri, nu știu dacă e în premieră și pentru județul Hunedoara, steagul care, țin invers așa, steagul care a fost pe sicriul lui Avram Iancu s-a întors la Țebea, dragii mei. Nu știu cum, sunt curioasă, domnul președinte, ieri, domnul președinte Laurențiu Nistor, ieri a dezvăluit că steagul care a fost pe sicriul lui Avram Iancu s-a întors la Țebea. No, asta e o tare faină poveste pe care eu vreau să o aflu. Că de-aia m-am întors să mă trezesc cu dumneavoastră așa de vreme la dale dimineții. Să aflăm povești frumoase de viață despre acest județ binecuvântat de Dumnezeu. Să știi că au trecut cele 50 de minute. Deja? Da. Și n-am vorbit nici de jumate din județul ăsta. Din păcate nu. Vezi, asta e și ideea. Noi aici, la DGMPT, suntem cu toții dedicați, suntem o echipă. Știu că... Știu, cred, sper, colegii mei de la biroc se uită acum și nu mă urmăresc și vreau să le mulțumesc tuturor și fiecăruia în parte. Pentru că fiecare are cel puțin o mică parte acolo, o implicare, poate unii mai puțin, alții mai mult, poate se schimbă rolurile pe parcurs, sunt perioade în care, nu știu, lucrează administrativă foarte mult și noi mai puțin, sau sunt perioade în care lucrează promovarea foarte mult, sunt perioade în care lucrează colegii noștri din cetăți pe care nu pot, nu pot decât să le mulțumesc pentru că mențin în continuare un standard ridicat acolo la fața cetăților. Suntem cu toții o echipă și încercăm prin această echipă, spun eu relativ închegată, să mergem mai departe cu tot ceea ce are acest județ de oferit și are foarte multe. Încercăm să le cuprindem pe toate, încercăm ca cel puțin o dată sau de două ori pe lună să avem un eveniment prin care să promovăm acest județ și să-l aducem în atenția hunedorenilor și nu numai, să, astfel încât să nu mai fie nevoie să mergem, știu eu, 2-3 ore cu mașina în altă parte, când putem să găsim lucruri frumoase și la noi acasă. Așa că le mulțumesc și oamenilor care lucrează pentru acest județ, le mulțumesc celor care doresc să viziteze acest județ și așteptăm cu drag în fiecare dintre obiectivele noastre. În curtea Consiliului Județean, dragii mei, acolo îi găsiți. E foarte ușor. Eu nu am trecut niciodată pe acolo să nu mi se deschidă ușa și să nu fiu primită cu brațele deschise. Dacă aveți întrebări, dacă vreți să aflați ceva, dacă, nu știu, vreți să mergeți undeva, nu aveți aplicația, nu știți, scrieți-mi mie, lui Rosi, dar sunt ferm convinsă că dacă le bateți la ușă, acești oameni minunați de acolo, de la DGMPT. Ne găsesc și pe pagina de Facebook, suntem și pe rețelele sociale, Discover Hunedoara, suntem ușor de găsit. Aceeași emblemă, același loc daci, cu siguranță ne găsesc ușor și da, stăm la dispoziția tuturor pentru orice fel de întrebare. Păi trebuie să fac încă o emisiune, că n-am învățat cum se numește instituția, că asta s-a terminat, zice Rosi. Dragii mei, îmi pare bine că ne-am revăzut în această dimineață. Ne revedem și mâine dimineață, tot aici, tot la dale dimineții, la Hunedoara 1 TV. Pentru că rămânem alături de dumneavoastră, nu plecăm. Raluca, îți mulțumesc pentru tot, nu doar pentru această dimineață. Noi ne-am întâlnit de foarte multe ori și îți mulțumesc. Mulțumesc și eu. Vă doresc și le mulțumesc colegilor tăi și, da. și să știți că sunt foarte de treabă și mereu mă ajută cu răspunsul la câte o întrebare. Îl salutăm pe Remus, îl salutăm pe Radu și colegii tăi de acolo și pe Anca și sper să ne revedem curând, duminică, la Păienița Voinii. Până duminică, când ne vedem la Păienița Voinii, noi ne revedem mâine dimineață. O poveste frumoasă despre talent, o poveste frumoasă de viață, o femeie la fel de frumoasă ca și cea de astăzi, care a fost alături de mine aici în studio, Isabela Hașa. Nu vreau eu să spun prea multe. Vreau să spun doar atât că mâine dimineață vom afla, sper, îmi doresc, cum e să
transmiți emoție într-o viață întreagă, într-o carieră. Și cum e să continui după ce cobori de pe scenă să te pui între coperțile unei cărți. Pentru că tot despre o carte și tot despre talent vom vorbi și mâine dimineață. Dar cu siguranță, la fel ca și în această dimineață, vom vorbi despre iubire. Și nu uitați, dragii mei, fiți buni, dăruiți. Într-o zi se va întoarce. Și dăruim astăzi, vom primi înapoi înzecit. Așa că haideți să ne asigurăm că primim iubire. Iubiți, dăruiți, eu vă iubesc!